Hai, bună seara, bună seara, bună seara. Este ceasul 8 și 14 minute, adică 20 și 14 minute și m-am gândit să fac un vlog, nu mai zic live, că v-ați plictisit, un vlog incendiar. Subiectul principal. Până la subiect, o secundă, bă. Pregătirile de Paști. Astea sunt doar pentru 50 de cozonaci și minunata mea soție, murdară de făină, cum a tăiat și ea cozonacul. Să nu spuneți că este jăgoasă, mă, că vă iau. Hai! Am făcut introducerea. Bă, subiectul principal care este? Bă, subiectul principal sunt mai multe persoane. Sunt mai multe persoane, cred că am zis bine, care au lătrat. O să încerc ca să fiu cu minte, să nu înjur. Asta este avantajul când ai două canale mari. Unul este pe strike, că nu mai faci și tu vloguri. Bă, pe canalul lui Răspopitul. Băi, Răspopitule, îmi cer scuze că nu am văzut live-ul tău, dar crede-mă că am avut treabă la țară. Am mai luat niște pământ, niște vii, suntem cu prășitul, cu tăiat de vie și am primit de la echipa mea alaltă seară o filmare. Băi, deci, bă, Răspopitule, să nu crezi că nu te urmăresc. Eu nu sunt pidă fără viitor ca să spun, eu nu-l urmăresc pe Răspopitul, eu nu-l urmăresc pe ăla, dar mi-a trimis echipa mea un privat, eu nu-l urmăresc, bă, dă-vă puii mei de aici că îi urmăriți pe toți, vă urmăresc pe toți, îi urmăriți pe toți. Și am primit ceva în privat, care a rămas surprins. Dar haide ca să auzim acel privat. Mă oprească, că eu înjuram în timpul ăla. Nu mi-a dat poza să mă oprească, mi-a zis că nu mă judecă. Și eu am trecut printr-o astfel de tragedie, dar și copilașii tăi vii n-au nicio vină, așa că fiecare să-și asume. Revin și la tine. Așa mi-a spus. Auzi, Johnny tot face pe prostul că el nu știe de ce îl fac eu pedofil. Păi hai, Johnny, să-ți reamintesc eu. Ai făcut un live. Aici este principalul subiect, mufinozaurul, balena ucigașă. Aia care are Adidas și spui că sunt șalupe. Bă, ori sunt șalupe, ori sunt Adidas. Dar să te auzim, mufinozaure. Și am primit link-ul. Și vorbeai despre fetele lui Georgiana. Și vorbeai într-un mod explicit ce îi spune băiatului tău să le facă fetelor acestei femei, mă, dobitocule. Fetelor. Să mai ascultăm. Și tu acum îmi faci mie râsuri. Bă, îți fac râsuri la cât de proastă ești, la cât de dovedită ești. Îți fac râsuri în continuu, mă, că ești... Bă, ești proasta din Păpușoi, mă. Nebuna aia din Păpușoi, care stă în Păpușoi. Dar ia să vedem noi acum.
Deci, să dăm puțin înapoi. Tu acum îmi faci mie râsuri. Păi Ops, cum? ops. Este femei, mă, că fetei, băiatului tău, îi spune băiat într-un mod explicit. Și vorbeai într-un mod explicit și îi spune băiatului tău să le facă fetelor, acestei femei, mă, dobitocule. Hai să punem o pauză. Intrăm pe canalul meu de YouTube. Mufinozaurul. Știi că eu nu latru. Dai că iau canalul. Și uite-te live-urile pe care le-am făcut eu. Gladiatorul, God of War, taximetriștii, așa. Și am făcut un singur live. Un singur live. Care e live-ul ăsta? Este pe canalul meu. Puteți ca să-l urmăriți oricând. Este legat de Mistrețul și cu acei bani pe care mi-a dat el și m-a vândut el. Posibil ca tu să te iei de un vlog, efectul bumerang la MOP. Dar ia să ascultăm noi ce am zis eu la efectul bumerang la MOP despre fata, nu fetele lui MOP. Eu atunci am făcut această reacție datorită faptului că ea s-a urcat, MOP-ul s-a urcat la Ciro pe canal și a început ca să vorbească numai urât despre mine. Nu mai este live-ul lui Ciro, că îl copiam și îl puneam aici. Dar hai ca să vedem ce am zis eu despre fata lui Flăcărica. Fiică-ta, bă, nu știu ce a făcut, i-a sucit mințile. Bă, i-a sucit mințile. Nu, că el vrea cu Carla, asta este. Băi, tată, băi, ești căsătorit. Băi, o femeie de nota 10. Ce faci? Dar ce faci tu cu o puștoaică? În primul rând este o copilă de 15 ani. Știi ce spune, mă, ficior meu? Și ce dacă are 15 ani? Măsa cum s-a futut la 15 ani? Eu nu pot ca să o fut și eu la 15 ani. Băi, i-am dat 2 palme. Deci, eu nu pot ca să o fut, nu că am futut-o la 15 ani, vorba lui ficior meu, da? Și nu am zis eu absolut nimica despre fata lui MOP. Este o foarte mare diferență, mufinozaure. Băi, mopule, i-am dat 2 palme, cum să vorbească el așa în fața mea? Că măsa s-a futut la 15 ani, să-i fie rușine. Bă, dar mai mult, știi de ce am insistat? Și bine că Dumnezeu l-a luminat. Băi, mi-era frică că mă dă afară din echipa mea. Bine, aici nu mai comentăm, că sunt discuții, cum îi zici, despre echipa mea. Nu mai are nicio relevanță. Băi, proastă din Popușoi, mufinozaure. Bă, dacă ești proastă, bă, rămâi proastă, mă, rămâi la nivelul de proastă, mă. Nu fi proastă și te da tu șmecheră. Să spui despre mine că nu știu ce am spus eu despre copilele lui MOP.
Tu crezi că dacă mopul nu înțelegea Caterinca asta pe care am zis-o eu, ea știind de ce am făcut această Caterincă, ea simțindu-se cu musca păcăciulă, că și-a băgat pula în cununia religioasă a lui Ficiormiu, și-a băgat pula în Ficiormiu, și-a băgat pula în cortul lui Ficiormiu, că spunea, du-te în pula mea de aici, că a făcut nunta la cort. În sfârșit, răutățuri. Ea s-a simțit cu musca păcăciulă și eu n-am avut nicio reacție din partea ei. Nu mai fi tu apărătoarea pizdilor să zici tu că am zis eu ceva urât despre fetele lui Mopu. Nu mai fi tu apărătoarea pizdilor. Fii tu apărătoarea ta, mă. Fii tu apărătoarea ta. Un șpriț, pauză. Tu crezi că mă ierta Mopu dacă eu spuneam ceva de rău despre fiica-sa? Atâta. Am făcut Caterinca, că ne facem cu metri, vine Ficiormiu, oia la București, o de la școli, în sfârșit, ce am mai zis eu? Nu știu dacă am zis ceva rău, că ne facem cu metri. Asta este. Care-i problema? Niciodată să nu spui niciodată. Oricând Ficiormiu se poate divorța și să se căsătorească cu Carla. Sau să o ia de nevastă, de prietenă, până când face 18 ani, după aceea să se căsătorească. Care este problema ta? Așa că, băi, balenă ucigașă, băi, dihanie păroasă, băi, șalupe în picioare, nu mai fute tu capra în gură că ești o apărătoare a pizdilor să-mi spui tu despre mine că eu am vorbit urât. După ce am mai vorbit, dar n-am vorbit urât despre Maia, fata aia mică, a lui Mopu. I-am zis ca să o ducă la un oftalmolog. Ce am zis greșit? Nu mi-am băgat pulile, nu... Deci și cu Carla nu mi-am băgat pulele ca să spui, băi pedofilule, că ai înjurat că ți-ai băgat pula într-o minoră. Nici de cum așa ceva. Eu sunt conștient la ceea ce spun. Dar te-ai băgat tu ca pizda și ce-ai găsit, nu ce-ai căutat, asta ai găsit. Eu când fac vloguri, dacă mi se pune pata pe cineva, fac vloguri urâte. Bă, urâte, cum ți-am făcut eu vlogul ăla care mi l-a dat jos Papito și mi-a dat un strike pe canalul meu, Sir Johnny. A vrut și Papito ca să bage botul în gogoașa ta. A vrut și Papito ca să bage botul în gogoașa ta. Ce a zis? Că dacă îmi dă un strike, poate îi pui și tu, deci gogoașa pe bot. Următoarea care este pe lista mea neagră și cred că o să fac mai urâte decât ți-am făcut ție, mufinozaurule, balenă ucigașă, oricât ai spune tu în chat că ai slăbit 20 de kilograme, n-ai cum, mă, tu ești multă, ești dulap cu 3 canate, nu cu 2 canate. Tu ești dulap cu 3 canate, nu cu 2 canate. Și următoarea care o să fie care este pe lista mea neagră, încă nu sunt documentat 100%, dar un 60% sunt documentat, este Angelica Merkel. Băi băbuță, tu mă faci moș pe mine? Mă faci libidinos pe mine? Îți arăt eu, bă, fată, bă,
Ce fată, bă, femeie bătrână, cum ești tu, mă? Și crede-mă, nu s-a intrat în lista ta de Facebook, nu s-a făcut absolut nimica, decât echipa ta a trimis poze despre tine la echipa mea. Adică prietenii tăi te-au vândut la prietenii mei. Și crede-mă, 24 de ore o să las acel vlog. După 24 de ore, chiar dacă îmi dă strike. Deci aștept ca să mi se ridice și al doilea strike după canalul meu, Sergioni, și după aceea îți fac vlogul ăla șmecher. Acum să ajungem și la mobul. Asta e puțin. Să vedem ce a zis mobul. Mă oprească, că eu înjuram în timpul ăla. Nu mi-a dat poza să mă acestei femei, mă, dobitocule. Ia uzi. Dobitocule. Și tu acum îmi faci mie râsuri. Păi, când un om iese la rampă și face declarațiile care tu le-ai făcut, și dacă o să mă uit în conversația cu cine mi-a trimis link-ul și ajung înapoi la live-ul ăla și o să-l punem, să-l ascultăm, cam unde crezi că te încadrezi? Așa, după tine. Pe lângă că ești un moș senil, prost și așa mai departe, ai ajuns ca la vârsta ta de om cărunt în cap să te iei cu tineretul. Care și apropo... Opa, stai puțin acum ca să revenim și acum. Să te iei cu tineretul. Păi stai mă puțin, mă. Când m-ai făcut pedofil, erai într-un stim la cine? La Dili, care Dili este trecut de prima tinerețe. Sau la Roca, dar nu la Dili, deci erai la Dili, care Dili este trecut de prima tinerețe. Urci mereu un stream la boschetarul ăla din Germania, care e trecut de a patra tinerețe. Și tu spui acum că mă bag eu între tineret? Dar tu ce cauți între moși, mă? Ce cauți? Băți cauți? Mufinozaurele, știu că tu ești nepenetrată, dar nu mai căuta băți pe YouTube. Hai, punem puțină pauză și revin. Să ne apucăm de treabă. Binele se face liniște. Exact, liniște și împrumuturile și nu să vă arată pe YouTube. Și apropo, dacă toți suntem așa și sunt foarte deschisă astăzi, mi-ai spus că urmează să fii bunic, nu? Că o să ai 2 nepoții. Ce să zic, să trăiască? Băi, mopule, vezi că ești proastă, mă, de dai în gropi, faci ce faci, mai calci într-un căcat. Băi, eu vă spun ceea ce vreți voi ca să auziți. Băi, eu n-am niciun nepot, nici 2 nepoți, nici Normea nu este însărcinată, ei n-au de gând ca să facă copii până la 30 de ani, că ei se distrează, ei pleacă câte 3 luni, câte o lună, câte 3 luni, că ei lucrează de acasă. Ei nu se duc fizic la muncă, ei lucrează de acasă. Stau o lună, 2 în România, după ce se duc o lună, 2 prin lume. Dar eu ți-am zis ceea ce vroiai tu ca să auzi.
Și știam că odată și odată o să scoți. O să scoți. Uite, vezi? Eu v-am dat ceea ce vrei, ceea ce voiați voi ca să auziți. Dar asta este. Știi că eu am foarte mare răbdare, mopule. Hai de pula mea. Să te bucuri de ei, dar gândește-te când vor merge și ei și vor vrea în parc. Ce o să învețe de la tata ei, Johnny? Opa! Păi când o să am nepoți, peste vreo 4, 5, 6 ani, ce o să învețe de la tata aia, Johnny? Băi, o să te sun pe tine și o să te întreb, băi, mopule, tu timp de 6 ani cât ai stat pe YouTube, ce au învățat fetele tale? Că tu ai stat numai cu penisul în gură, numai cu blesteme de copii, cu oase în mingeac, cu vibratoare. Și o să te întreb, băi, învață-mă și pe mine ce le-ai învățat tu pe copilele tale ca să știu și eu ce să învăț pe nepoții mei. Te întreb așa. Explicit de raporturi sexuale cu minori. Aia o să... De raporturi sexuale cu minori. Bă, tu ești dusă cu capul, mă. Sau tu ești, cred că, axată pe minori. Pe tine, dacă nu te mai penetrează nimeni de-o seama ta, tu ai început ca să o dai în vrăjeală și să cauți minori, că minorii știi că mai caută mature. Ăstea trecute peste 30, 35 de ani, 40 de ani sau la 35 de ani care arătă la 50 de ani. Învețe de la tata e Johnny. Ți-am spus-o și la telefon. Uite, vezi ce doamnă am fost? Nici măcar filmarea n-am dat-o cu... Măi, noi am avut 2 discuții la telefon. Prima îmi aduc aminte și a doua discuție n-am avut cu tine, că nu te-am sunat pe tine. L-am sunat pe stătică și mi-ai răspuns tu. Și îmi pare rău că nu am înregistrat. Prima am înregistrat-o, dar a doua eram prea beat ca să o mai înregistrez. Ce-ai vorbit? Că te-am înregistrat. Ce am vorbit totul legal, frumos, n-am greșit în fața nimănui. Poate ți-am făcut ție complimente, că eram beat. Și știi că omul când e beat e prost, face complimente și la pisică. Și la pisică îi face complimente și câine. Și un câine dacă îl vede pe stradă îi face complimente când e beat. Asta este. Dar vezi, tu nu mai are rost să mă complic cu voi, că sunteți prea proști unii, parcă îmi folosesc... Că mi-ai spus că ești cea mai frumoasă femeie de pe tu, că nu se pune nici... Ești cea mai frumoasă femeie din casa ta, nu după YouTube. Parcă așa mi-aduc aminte că ți-am zis. Că ești cea mai frumoasă femeie din casa ta, nu după YouTube. Niciodată n-am zis cuvântul ăsta. Băi, și dacă l-am zis, ia pune-mă filmarea. Pune-mă filmarea. Sunt asumat. Dar nu cred că ți-am zis eu așa ceva. Niciodată. Niciodată, mopule. Ești urâtă. Ești urâtă cu draci. Cu mine și pe YouTube înjuri. Bă, tata e. Și pe YouTube înjur. Pe YouTube înjur. Mă, să mor tu, mă, flăcărica. Știi că eu am zis doar să mor tu. Că m-ai auzit pe mine înjurând. M-ai auzit pe mine cu Ciro înjurându-l. M-ai auzit pe mine pe Sasu înjurându-l. Acum vreun an jumate când mă certam cu Aldi Paco. Dar nu cu Zeița. Cu Paco, cu Zoltan și cu Mazalu. Acum vreun an jumate, 2. Atunci am înjurat. Dar după ce mi-am revenit și am zis, bă, de ce să nu vă tratez eu cu indiferență și să nu mai înjur? Și singura femeie
care a fost înjurată, care îmi asum, a fost mufinozaurul. Dar n-am înjurat-o din cauza mea, am înjurat-o din cauza ei să-și asume. Atâta timp cât Johnny n-a băgat-o niciodată în seamă, nu a salutat-o pe niciun chat, nu a scris bună mafinozaur, bună balenă ucigașă, bună nebună din Popușoi. N-am băgat-o niciodată în seamă. Ea, de ce s-a băgat în seamă cu mine? De ce s-a băgat? A căutat băț, a găsit băț. Că poți să-ți spunem tataie, acum nu te mai supăra că îți spune lumea. Bine, mă, dar eu tataie sunt tataie din totdeauna, mă. Dar vedeți că veniți voi din urmă. Tataie, că o să fii tataie, tu mi-ai zis, nu? Mă oprească, că eu înjuram în timpul ăla. Eu ți-am zis, mă, proastă. Și mă repet. Ceea ce ai vrut tu ca să auzi. Băi, eu vă dau ceea ce vreți voi ca să auziți. Asta este psihicul. Lucrez la psihicul vostru. Cum zice Roca, că lucrează ăsta. Nici de cum. Uite, vezi, mai devreme sau mai târziu, ai dat vorbele mele? De ce? Mă opune. Și am zis de balena ucigașă mufinozaur, am zis de Merkel, care curând urmează cel mai urât vlog. Deci Merkel, dacă ai văzut vlogul pe care mi l-a dat jos Papito cu balena ucigașă mufinozaurul, să te gândești că l-a fost nici măcar 10% din ceea ce o să urmeze cu tine. Când îmi fac eu toate documentele, când îmi fac eu toate lecțiile, încet, că eu am foarte mare răbdare. Să știi la ce te aștepți. Și ultimul este Roca. Fostul meu prieten, fostul meu frate mai mare. Bă, prostule, m-ai blocat în chat-ul tău. Bă, faci ce vrei, mă, este canalul tău. Bă, este canalul tău. Bă, nu știu dacă am făcut eu mai mult rău cât ți-am înjurat-o pe maică ta. Când tu ai înjurat-o pe maică mea. Ai înjurat-o tu pe maică ta, am înjurat-o eu pe maică ta. Bă, de astea sunt niște vorbe. Astea sunt niște vorbe care ne despart 2 telefoane și milioane de kilometri de cablu. Nici de cum nu o să treacă prin ecran vorbele. Sunt vorbe care se uită. Nu știu ce rău ți-am făcut eu, mai mult rău care ți l-a făcut boschetarul ăla din Germania, când ți-a închis un canal cu 4.000 și ceva de urmăritori, care era monetizat, care ai muncit la el timp de vreo 3 ani de zile. Adică el și-a băgat pula în munca ta real. Eu mi-am băgat pula în măta virtual. Care este mai rău? Hai, succes, v-am pupat. Seară bună în continuare și Merkel. Ce-mi place echipa mea. Bă, dacă e cea mai bună. Bă, dacă e cea mai bună, mă, echipa mea. Și Merkel, echipa ta a trimis poze la echipa mea. Opa. Vorbim. Băbuța Merkel. Aha. Băbuță. Eu sunt moș.
Dar eu sunt tânăr față de cum arăți tu. Pa!